Un inginer, doi electricieni și un șofer de camion au sus tras de la cariera Pinoasa peste 300 de metri de cablu electric. Aceștia au încercat să valorifice prada într-un centru de colectare a fierului vechi aflat pe raza localității Bâlteni. Polițiștii din comuna Fărcășești i-au identificat și reținut pe cei patru făptași și i-au prezentat magistraților cu propunere de arestare. Polițiștii din cadrul postului de poliție Fărcășești au reținut pe bază de ordonanță pentru 24 de ore și introdus în centrul de reținere și arestare preventivă al IPJ Gorj patru persoane cu vârste cuprinse între 37 și 51 de ani, bănuite de săvârșirea infracțiunii de furt calificat. Din cercetări a reieșit faptul că în noaptea de 20-21 martie anul curent, aceștia ar fi sustras 350 metri liniari de cablu electric dintr-o unitate minieră din zona Pinoasa, cu intenția de a-l valorifica la un centru de colectare a deșeurilor feroase și neferoase, situat pe raza comunei Bâlteni, satul Cocoreni. Magistrații au decis cercetarea sub control judiciar a celor patru suspecții de furt și au dispus arestarea preventivă pentru 15 zile a administratorului firmei care a preluat cablul electric. Polițiștii fac în continuare cercetări pentru a stabili împrejurările în care au fost comise faptele și pentru documentarea întregii activități infracționale a suspecților. Cele patru persoane au fost prezentate magistraților cu propuneri legale. În continuare, polițiștii efectuează cercetări în vederea documentării întregii activități infracționale, urmând ca la finalizarea acestora, dosarul penal să fie înaintat magistraților cu propuneri legale. Administratorul firmei care a preluat cablul electric este cercetat pentru complicitate la furt, întrucât știa că legea interzice valorificarea cablului electric în centrele pentru preluarea fierului vechi.